foarte. Da, Gălușca, aproape am ajuns. Aoleu, crăcilă, da. Te rog, drumul vreau să documentez până la... Stai să-i filmezi și picioarele lui fiică-ta. Gata, Gălușca. Hai. O luăm la vale. Pum, pum. Pum. Deci cred că nici YouTube-ul nu ți-l stabilizează pe ăsta. Aoleu. Lasă Horia copacii în pace. De aici, așa, făcut o dungă. Era o sârmă? Ce ai, bre?